Dragilor, bun găsit! Dacă ne cunoaștem de mai mult timp, cu siguranță v-ați dat seama că nu sunt eu foarte carnivoră și că, în general, prefer chifteluțele din legume în locul celor din carne. Iar chifteluțele din linte roșie rămân printre preferatele mele. Am încercat multe rețete și cumva de fiecare dată revin la rețeta pe care vă arăt astăzi, pentru că este cea mai simplă, nici măcar nu e nevoie să fierbem lintea înainte, folosim puține ingrediente și dintre cele pe care le avem mereu în casă, iar chifteluțele ies grozave de fiecare dată. Sunt foarte bune la gust, au o textură plăcută, au o culoare frumoasă, se fac ușor, se fac repede și sunt perfecte lângă orice salată. Avem aici ingredientele pentru cam 20-22 de chifteluțe, depinde și cât de mari le faceți. După cum vedeți, sunt puține ingrediente și foarte banale, dar importantă este lintea. Folosim doar linte roșie uscată, nu folosim linte maro sau verde, tipurile acestea nu sunt potrivite pentru rețeta de astăzi. Lintea roșie se hidratează repede în apă, se mărunțește ușor la robot sau la un ciopăr electric și se gătește foarte repede în tigaie, de aceea este ideală pentru chifteluțe. Cum spuneam, nu gătim lintea, dar o punem într-un castron și punem peste ea apă cât să o acopere foarte bine, pentru că se va umfla puțin în cele 2 ore cât lăsăm castronul deoparte la temperatura camerei. După 2 ore vedem că și-a mărit puțin volumul, s-a desfăcut puțin, s-a înmuiat, s-a hidratat, nu ne rămâne decât să o scurgem printr-o sită și trebuie scursă foarte, foarte bine ca să nu avem apă în compoziția de chifteluțe. Direct în cuva robotului am pus o ceapă mare tăiată în 4, 2 căței de usturoi și un morcov pe care l-am tăiat rondele doar ca să-mi ajut robotul să nu îl solicit prea mult. Am mărunțit bine legumele până când s-au pasat și am acolo o compoziție omogenă, ușor texturată. Acum pot să adaug și lintea, care se pasează mult mai ușor decât morcovul, de aceea am adăugat-o ulterior. Peste linte am pus o lingură mare de roșii pasate, puteți să înlocuiți cu bulion. Roșiile pasate aduc aciditate, aduc culoare și aduc și un gust bun și plăcut în chifteluțele noastre. Am pus sare și piper după gust și am pus tot aici și pătrunjelul, ca să se mărunțească și el. În felul acesta am toată compoziția pentru chifteluțe, foarte bine mărunțită și omogenizată direct în cuva robotului, deci nu murdărim prea multe vase. Dacă e nevoie, opriți robotul din când în când și mai curățați pereții cuvei și probabil că la orice robot e nevoie și de pasul acesta. Și mărunțiți legumele până când vă satisface textura. Proba supremă este ca din compoziția aceasta din cuva robotului să putem forma chifteluțe care să își păstreze bine forma. La mine nu a fost niciodată nevoie să adaug altceva în compoziția de chifteluțe de linte, dar dacă totuși, știu eu, aveți o compoziție prea moale, puteți să o dregeți adăugând una, maxim 2 linguri de făină. Chifteluțele nu le formăm dinainte, le formăm pe măsură ce le punem în tigaie. În tigaie am pus puțin ulei, doar pe fundul tigăii. Chifteluțele acestea nu se prăjesc în baie de ulei. Și când uleiul a fost bine încins, am început să formez chifteluțele pe rând și să le așez în tigaie. Compoziția este foarte moale, dacă nu v-au ieșit chifteluțele chiar cum doreați, puteți să le corectați ușor forma și să le mai aplatizați cu dosul unei linguri. Prăjiți chifteluțele până când se rumenesc pe ambele părți. Poate să dureze 2-3 minute pe fiecare parte, depinde de intensitatea focului, dar eu vă recomand să țineți focul la mediu spre mic ca să puteți să controlați chifteluțele și să se gătească bine și la interior, altfel se vor arde prea repede la exterior și la interior rămân crude. Pe măsură ce sunt gata, le scoatem pe o farfurie. Deși absorb tot uleiul din tigaie, veți vedea că totuși nu sunt uleioase
nici nu e nevoie să le scoatem pe prosoape de hârtie. Procedăm așa și cu restul chifteluțelor, completând tigaia cu ulei înainte de fiecare tranșă de prăjire. Chifteluțele sunt gata, sunt mult mai gustoase după ce se răcesc, așa că vă sfătuiesc să aveți răbdare. Se potrivesc de minune cu orice salată, sunt excelente dimineața la micul dejun, în sandvișuri, la pachetul de la serviciu sau pur și simplu ca gustare sănătoasă peste zi. Sper să încercați și voi rețeta pentru că sunt convinsă că o să vă placă tare mult. Vă aștept impresiile în comentarii și între timp stați pe aproape pentru că revin curând cu o nouă rețetă la fel de simplă și de bună. Numai bine!